Planeta Radio. Izvoare de filozofie. Bun găsit, dragi iubitori de filozofie, la microfon Constantin Aslam, în regia de emisie colega Roxandra Mocanu. Așa cum, desigur, mulți dintre dumneavoastră au putut constata, în gândirea românească de după anul 1990, alături de filozofia universitară, întreținută și cultivată cu scopuri formative, în spațiul public au apărut și o serie de gânditori pe care i-am putea numi metaforic independenții, intelectuali cu diverse formații universitare, atașați de filozofie, de dragul filozofiei înseși, cum spunea cândva Mircea Vulcănescu, oameni care fac filozofie pur și simplu pentru a se pune în acord cu ei înșiși și cu lumea în care trăiesc. Unele dintre aceste cazuri sunt notorii. Cu toții știm, de pildă, cazul lui Constantin Noica, filozoful neuniversitar, dar care, în mod paradoxal, a făcut școală filozofică. Sau, pentru a da alte două exemple alese la întâmplare, Camil Petrescu ori Alexandru Bogza. În ultimii ani, cu toții am asistat la stranietatea cazului Alexandru Dragomir, un profesionist al gândirii, fost elev al lui Heidegger, care a scris filozofie pentru sine și care nu a avut ambiția de a ajunge un autor. Numai întâmplarea a făcut ca după moartea sa, prin cunoscutele volume apărute la Humanitas, să avem posibilitatea să privim în intimitatea unei gândiri care s-a desfășurat cu scopul firesc al auto-înțelegerii, în universul căreia filozofia este deopotrivă mod de a trăi și călăuză în străpungerea misterului vieții și morții fiecăruia dintre noi. Ei bine, invitatul de astăzi este tot un profesionist al gândirii, fizician în formația sa inițială și filozof neangajat în spațiul universitar, unul dintre acei gânditori independenți pentru care filozofia pune probleme ce nu pot fi rezolvate în afara unor proprii cercetări și reflexii. Și cum invitatul de astăzi s-a lansat într-o cercetare filozofică proprie, plecând de la Kant și de la relația mai amplă a filozofiei cu știința, vă propun astăzi să urmăriți o dezbatere privitoare la nevoia noastră de Kant și de gândire critică într-o lume în care ideea supremației rațiunii și a datoriei morale a intrat într-un cont de umbră, dacă nu a fost abandonată chiar cu totul. Invitatul de astăzi al izvoarelor de filozofie este domnul Marcel Chelba, care se află în acest moment la Reșița, orașul în care domnia sa locuiește. Îl salut pe domnul Chelba în numele meu și numele dumneavoastră. Bună ziua, domnule Marcel Chelba. Bună ziua, domnule Aslam. Constat că condițiile tehnice sunt îndeplinite. Prin urmare, noi deja putem să începem dezbaterea de astăzi, stimate domnule Chelba, și vă propun să atacăm tema noastră de astăzi, cum spuneam, nevoia de Kant și de gândire critică într-o lume ce pare a se conduce după principii contrare filozofiei kantiene. Să începem această dezbatere pe o cale ocolită. Și v-aș propune să rememorați pentru ascultători în câteva momente întâlnirea dumneavoastră la Păltiniș cu Constantin Noica în vara anului 1987, episod pe care de altminteri îl și găsim relatat în volumul de mărturii despre Noica, modelul cultural Noica, a apărut anul trecut la centenarul Constantin Noica, pe care eu de altminteri l-am și prezentat la radio, volume îngrijite de domnul Marin Diaconu la Editura Națională pentru Știință și Artă. Vă rog, domnule Chelba. Pe Constantin Noica l-am cunoscut
întâlnirea aceea relatată în textul la care vă referiți, și anume ultima idee a lui Constantin Noica și drumul fără de sfârșit al filozofiei, a avut loc în vara lui 87, cu mai puțin de 3 luni înainte de a se săvârși. Patriarhul filozofiei românești, ca să spunem așa. Întâlnirea aceea a fost într-adevăr, a rămas întipărită foarte adânc în memoria mea. Pentru cei care încă nu au citit articolul acela, aș vrea să reamintesc. Este vorba de o idee succintă pe care Noica mi-a relatat-o în timpul ultimei noastre plimbări în jurul Păltinișului, sub titlul că aceasta ar fi ultima lui idee și nu știe cui să o lase moștenire. Da. Desigur, nu m-am simțit eu vizat pentru a prelua asemenea zestre de idei. Și până la urmă ca o idee ca o sarcină, ca să spun așa, da? Dar m-am gândit multă vreme că, în mod sigur, în acea perioadă am mai spus-o tuturor celor care l-au vizitat și, în fond, ea nu se poate pierde, chiar dacă eu, n-aș înțelege despre ce este vorba, aș uita-o sau aș pierde-o într-un fel sau altul. Și adevăr, vă rog, da. Nu m-a preocupat în mod deosebit până într-un târziu, după aproape 11 ani, când făceam un studiu aprofundat asupra antinomiilor la Kant, în critica rațiunii pure. Atunci mi-am dat seama, mi-am reamintit brusc de acea distincție pe care o făcea Kant, despre asta era vorba, și anume spunea el, naturile fericite și naturile nefericite. La capitolul naturi fericite intrau, spunea el, cu precădere oamenii de știință, adică aceia care se îndeletnicesc cu finitul, care încearcă să rezolve probleme imediate, concrete, dar sunt exasperați mereu că dau peste noi probleme și că această dorință a lor de edificare, de rezolvare, se amână la nesfârșit. Pentru ei, spunea Constantin Noica, infinitul este afară. Ei aleargă mereu către acest punct de la orizont, dar nu reușesc să-l atingă niciodată. Iar naturile fericite, spunea el, ar fi filozofii în primul și în primul rând și teologii, și mai oscila în privința artiștilor și chiar anumitor categorii de savanți, de oameni de știință. Deci nu condamna știința cu totul, ca fiind în afara acestei dimensiuni a unei cunoașteri globale, sintetice a naturii. Ce-mi vine acum în minte, stimate domnule Chelva, este că dumneavoastră totuși vă situați la interval, ca să spun așa. Exact, noi așa? Veneați din fizică și erați o natură nefericită prin formație, dar în același timp și fericită pentru că cultivați filozofia, pentru că acesta a fost și scopul pentru care, așa cum mărturisiți în acest articol, a fost și scopul pentru care ați făcut fizica. Adică, cu alte cuvinte, motivația de a face fizică a fost de natură filozofică. No? Da, asta era condiția mea specială. Asta puțini au știut-o dintre profesorii mei, că eu de fapt venisem la fizică pentru filozofie și din pricina asta am avut de înfruntat multe ironii și inconveniente. Dar important este ce aici, în această discuție. După aceea am făcut lectura în timp, la data aceea când am avut, atunci în 87, încă nu cunoșteam decât, evident, jurnalul de la Păltiniș și câteva dintre lucrările mai noi, cele după 1965 încoace, ale lui Constantin Noica. Încă nu-i găsisem niciun de lucrările de dinainte de 44. Pe acelea le-am citit abia după aceea, începând cu 1988-89,
88, când repartizați la Suceava, într-un sat din județul Suceava, ca profesor de fizică, am găsit la Muzeul de Istorie din Suceava biblioteca lui Petre Comarnescu. Era donată acolo, integral. Și avea toate lucrările lui Noica de dinainte de 44 cu dedicația lui Noica pe ele, către Petre Comarnescu. Acolo m-am întâlnit în sfârșit cu Matezis sau bucuriile simple, cu concepte deschise în istoria filozofiei la Descartes, Leibniz și Kant, și cu schiță pentru istoria lui cum e cu putință ceva nou. Și cu De Cello, probabil, și nu? Cu De Cello, dar da. Aceste trei lucrări cu deosebire Am înțeles. au reprezentat pentru mine o legătură foarte puternică cu tot ceea ce știam dinainte despre Constantin Noica. Adică acolo, în Matezis, de exemplu, era întregul său program filozofic, în fond, în cartea lui de debut, privitor întregul lui program paedeic, și în concepte deschise am găsit în acea lucrare despre Kant, cred până la ora actuală, cea mai bună exegeză kantiană care s-a scris la noi. Și în schiță pentru istoria lui cum e cu putință ceva nou am găsit o anumită idee de lectură filozofică. Acea idee că istoria filozofiei trebuie parcursă nu pur și simplu citită ca un roman, ci cu o idee diriguitoare, cu un anumit proiect filozofic. Prin urmare, estimate domnule Marcel Chelba, asta înseamnă că după parcursul acestor lecturi, ideea aceasta pe care Noica v-a transmis-o, anume infinitul afară, infinitul înăuntru, a prins oarecum rădăcină, a început să dea roade și cu această idee v-ați dus să înțeleg... A devenit un fel de grilă de interpretare. De interpretare a gândirii filozofice în general? Sau... Da, a fost, da. Am înțeles. Și abia declicul s-a produs abia în fața antinomiilor kantiene, unde mi-am dat seama că această distinție, infinitul înăuntru, infinitul afară, este de-a dreptul salvatoare. Pentru că și acolo, în fond, întregul demers analitic era, de fapt, o desfășurare a conceptului de serie preluat din matematică de Kant în condițiile acelui model, acelei discuții despre finitudinea sau infinitudinea lumii. Am înțeles. Și anume totul decurgea, depindea despre felul în care se desfășurau aceste serii. Am înțeles. Nu mai o clipă, că o să revenim asupra acestei chestiuni ca să lămurim mai bine punctul de pornire care v-a stimulat să desfășurați o nouă grilă de lectură a lui Kant, pe care dumneavoastră o gândiți într-un proiect care se apropie de finalizare, un proiect în 4 volume de interpretare a filozofiei lui Kant, din care a apărut de curând, și vreau să ne îndreptăm discuția asupra volumului deja apărut în 2004, introducere critică despre posibilitatea metafizicii ca știință în perspectiva filozofiei critice kantiene, apărută la editura Crates. V-aș propune să ne concentrăm asupra proiectului dumneavoastră de lectură, plecând de la această lucrare, stimate domnule Marcel Chelba, astfel încât ascultătorii noștri să aibă și posibilitatea ca după ce urmăresc dezbaterea noastră, discuția noastră, să poate vor fi motivați să citească și primul volum, introducerea din cele 4 volume care le pregătiți despre Kant, dacă sunteți de acord cu drumul acesta. Da, sigur. Însă, ca să facem trecerea aceasta asupra lucrării mele, cred că ar fi mai bine să pornim de la capătul ei, și anume acolo unde apare un anumit model, aș zice o anumită parabolă filozofică, și anume antinomia, distincția antinomică între perspectiva cârtiței și perspectiva păsării.
Am înțeles. Deci noastră le sugerați ascultătorilor, îmi cer scuze și nu mai intervin. Deci noastră sugerați ascultătorilor că în clipa în care vor încerca să descifreze grila de lectură pe care o propuneți noastră la Kant, poate ar trebui să meargă spre sfârșitul lucrării, nu? La dilema și metoda metafizicii este în capitolul 6, dacă nu mă înșel. Da. Dilema cârtiței. Asta vreți să spuneți, aceasta da? ar fi și legătura cu discuția anterioară despre distinția aceasta noiciană între infinitul afară, infinitul înăuntru. V-am înțeles. De fapt, vă rog să dezvoltați. Este vorba aici? Da. Este vorba despre două perspective fundamentale de cunoaștere. Perspectiva cârtiței ar fi acea perspectivă analitică, specifică științelor pozitive, care înaintează din experiment în experiment în profunzimile naturii, ale materiei, făcând noi descoperiri, Da. care nu reușește să epuizeze niciodată obiectul de studiu, ba dimpotrivă se ramifică și riscă să se rătăcească, să-și piardă coerența internă, iar aceasta este perspectiva cu infinitul afară. Am mai putea să sugerăm o comparație, și anume aceea între un plan tangent la o sferă și o privire, sfera aceasta dacă ar fi Pământul, să spunem, și o privire exterioară în care Pământul apare în integralitatea lui. Deci diferența ar fi între cele două perspective, cea clasică în care Pământul era privit ca fiind plat și pe care se poate înainta la nesfârșit, și cealaltă în care Pământul își revelează rotunjimea, dar și finitudinea lui în același timp. Aceasta ar fi perspectiva păsării. Deci perspectiva cârtiței ar fi perspectiva unei gândiri bazate pe principiul consistenței, al non-contradicției, care se desfășoară în spațiul geometriei lui Euclid, în care metrica este constantă, în care se poate înainta într-un ritm egal la nesfârșit, în care, cum se spune, paralelele nu se ating niciodată. Da. Și cealaltă perspectivă cu infinitul înăuntru, adică o perspectivă unei geometrii în care limitele sunt conținute în plan, în care metrica este variabilă, în care, deși se merge, se poate înainta un număr infinit de pași, ca în modelele fizicii relativiste. Totuși, universul acesta este finit, și asta tocmai pentru că metrica este variabilă. Este perspectiva în care nici timpul nu mai este uniform, perspectiva în care, de fapt, relația între spațiu și timp este una de legătură, sunt interdependente, pe când dincolo, în perspectiva clasică, cu infinitul afară, ele sunt independente și fiecare poate să se prelungească la nesfârșit. Deci este versiunea mecanicii clasice newtoniene și cealaltă ar fi versiunea fizicii moderne. Da. Să precizăm pentru ascultători, stimate domnule Marcel Chelba, că această lucrare, introducere critică despre posibilitatea metafizicii ca știință în perspectiva filozofiei critice kantiene, este cu acces pe internet, nu? Este o lucrare care poate fi descărcată gratuit, nu? Da? Da. Așa. Și am rugămintea, dacă aveți cumva la dispoziție adresa de internet, poate ascultătorii noștri și este foarte simplu, vizualizează acum, da? Intră pe Scribd și dau o căutare pe Marcel Chelba sau introducere critică, vor găsi automat. Am înțeles. Cei care au la dispoziție acum calculatorul dintre ascultătorii noștri ar putea deja să aibă în față lucrarea dumneavoastră, nu, pe calculator, și să se uite că dumneavoastră de fapt ne-ați propus ca sugestie de lectură să se uite în capitolul 6, dilema și metoda metafizicii, și aveți sau către o nouă paradigma științei, alt capitol. Un alt capitol. Se referă la același subiect. Am înțeles. Așadar, simt nevoia de precizări și e de presupus că și ascultătorii noștri simt această nevoie, stimate domnule Marcel Chelba. Așadar, deci dumneavoastră propuneți
infinitul afară, infinitul în natură, înăuntru, mă iertați, plecând de la parabola păsării și a cârtiței. Cu acest mod, cu această parabolă noastră, să înțelegem, ați întreprins o lectură a... Da, acum putem să ne apropiem de terminologia kantiană. Exact, deci ați întreprins o lectură a tuturor criticilor kantiene, nu numai a criticii rațiunii pure, să înțeleg, da? Practic, acum am făcut traseul invers decât acela al cărții, în carte, de fapt, am încercat să mă ridic de la terminologia, de la topica filozofiei kantiene la aceea fizicilor moderne. Acum, în discuția aceasta, am făcut, de fapt, procesul invers. Am înțeles, dar asta înseamnă... Către topica kantiană. Și acum aș vrea să precizez tocmai asta, că, după cum se știe, sau, mă rog, pentru unii nu este atât de clar, Critica rațiunii pure este o carte foarte polemică și ținta ei este exact empirismul și naturalismul gânditorilor englezi, în primul rând, pentru că acolo era tradiția acestei gândiri, da, cu Hume, cu școala scoțiană. Sigur că da, dar așa, și lucrul acesta se vede cel mai bine în final, acolo unde Kant citează versul acela din Persius despre replica unui centurion roman care spune că ceea ce știu mi este destul. Adică este această viziune cazonă, simplistă, bazată doar pe rezultate practice imediate, care refuză orice nuanțare, orice schimbare de perspectivă, refuză alteritatea în fond. Și, de fapt, cu asta se vede care este ținta propriu-zisă a criticii. Să înțelegem... face, în primul rând, da, critica gândirii pozitive, empiriste, dar face și critica raționalismului, a idealismului dogmatic. Mai simt nevoia unei precizări, vă rog. Da? Mai simt nevoia unei precizări. Să înțelegem că dumneavoastră, cu metafora aceasta, cu parabola pasăre, cârtiță, așa, nu, întrebarea mea era următoarea, ca să înțelegem mai bine. Noastră ați mers cu perspectiva fizicii contemporane în Kant să faceți o lectură, o dublă lectură, ca să spun așa, critica rațiunii pe de o parte și fizica teoretică contemporană de cealaltă parte, ca și cum ar fi mâna stângă, mâna dreaptă, să vedeți dacă ele sunt simetrice? Da, sigur, am căutat astfel de analogii și am găsit analogii foarte puternice. Vă rog. Deci această perspectivă a cârtiței ar fi exact perspectiva gândirii empiriste și a fizicii clasice, newtoniene. Perspectiva păsării, aceea cu infinitul înăuntru, ar fi perspectiva științelor moderne. Să vă dau... ce interesant! Ce interesant! Un citat, de exemplu, din Niels Bohr. Mi-am pregătit vreo două citate pe care le-am găsit, le consider esențiale și aș vrea să mă lăsați să le dau. Vă las, rugămintea mea este să nu intrăm în detalii tehnice, da? Uitați ce spune Niels Bohr. Sursa schizofreniei întregii viziuni moderne asupra lumii provine din separarea, opoziția dintre subiect și obiect. Separațiile, opozițiile, poate chiar mai profunde ca aceea dintre real și posibil, dintre actual și potențial, dintre materie și spirit, au impietat asupra progresului cunoașterii contemporane către o veritabilă sinteză globală. Deci, perspectiva științelor moderne, a mecanicii cuantice și fizicii relativiste, este tocmai una care o depășește pe cea clasică a lui Newton prin această completitudine a sistemului fizicii. Adică fizica cuantică, de exemplu, este o fizică în care această scindare, sciziune sau independență între subiect și obiect, da, a dispărut. Ele sunt legate într-un sistem fizic unic și de aici toată ambiguitatea și toate paradoxele acestei noi perspective de cunoaștere.
deschise de mecanica cuantică și fizica relativistă. Și al doilea citat, că ați spus că aveți două. Din Schrödinger v-aș da un citat. Vă rog. Einstein nu a dezvăluit, cum auzim uneori, minciuna gândurilor profunde ale lui Kant privind idealizarea spațiului și timpului. Dimpotrivă, el a făcut un mare pas spre desăvârșirea acestei idealizări. Adică fizica relativistă nu a dezmințit teoria lui Kant despre apriorismul spațiului și timpului ca niște concepte sintetice transcendentale, ci dimpotrivă a întărit această teorie, pentru că spațiul și timpul în fizica relativistă sunt tocmai asta, sunt niște intuiții sintetice a priori, niște construcții ale imaginației noastre productive, nu niște reprezentări ale unor experiențe empirice. Ceea ce spuneți dumneavoastră, vă întrerup puțin, ceea ce spuneți dumneavoastră, stimate domnule Marcel Chelva, este de-a dreptul revoluționar. Noi am învățat la școală că teoriile despre spațiu și timp ale lui Kant din Critica rațiunii pure au fost infirmate de mecanica relativistă, de teoria cuantică și că prin urmare, iată, noi am avea nevoie de o altă construcție filozofică, întrucând Kant nu mai este de actualitate, el venind, reprezentările sale filozofice venind în conflict cu dezvoltările recente ale științei, ori dumneavoastră susțineți taman contrariul. Da, din păcate este un foarte, foarte grav malentendu, să spunem, o proastă receptare a lui Kant, chiar în plină revoluție a gândirii științifice. Dar ceea ce spun eu aparține manualului universitar din Occident, nu e vorba de România aici. Deși corifeii acestei revoluții științifice care a avut loc la începutul secolului trecut, cu mecanica cuantică și teoria relativității, utilizau din plin concepte kantiene și se refereau la el, chiar cu sugestii evidente, totuși în critica filozofică sau în epistemologia modernă, Kant a fost considerat infirmat de aceste progrese. Exact. Haideți să vă dau un citat din Fritjof Capra, un comentator mai recent. Să vedeți o legătură a fizicii moderne cu Kant, dar total ignorată. El face conexiuni cu filozofia orientală, ceea ce nu este greșit, există aceste conexiuni. Însă filozofia europeană are reperele și grila critică prin care să interpreteze aceste rezultate ale științei moderne. Nu trebuie să meargă chiar atât de departe. Dar fizicianul le privește ca pe niște bizarerii, domnule Chelva. Vă rog. Iată ce spune Capra. Maia nu presupune caracterul iluzoriu al lumii, așa cum se afirmă adesea în mod eronat. Iluzia se află la nivelul înțelegerii noastre, în faptul că a luat drept realitate formele și structurile, obiectele și fenomenele din jurul nostru, în loc de a înțelege că ele nu sunt decât concepte abstracte produse de intelect. Maia este iluzia prin care conceptele sunt identificate cu realitatea, prin care harta este confundată cu teritoriul. Corect. Ori, despre ce este vorba aici? Este vorba exact despre iluzia transcendentală, despre care vorbea Kant, despre această subrepție, această înlocuire, substituție pe care o facem în mod curent între reprezentările noastre și obiectul reprezentat, între fenomen și lucru în sine. Da. După aceea aș putea să vă citesc din Poincaré, să vedeți cât de aproape era și el în gândire, în esență de Kant, dar iarăși nu se recunoscuse în Kant. Probabil pentru că majoritatea fizicienilor îl cunoșteau pe Kant din surse indirecte și până la vremea aceea exegeza kantiană era încă destul de cum să spun, de la început și și de tributare unei interpretări tradiționaliste, fără ca să facă o raportare competentă la configurațiile recente ale științei. Dragi ascultători, numai o clipă să fac și un anunț de post, stimate domnule Marcel Chelva. Dragi ascultători, urmăriți
emisiunea Izvoare de Filozofie, difuzată pe postul de Radio România Cultural, într-o dezbatere pe care o realizez prin intermediul telefonului cu domnul Marcel Chelba, care se află actualmente la Reșița. Cum remarcați, subiectul dezbaterii se referă la actualitatea gândirii lui Kant, la nevoia de Kant și de gândire critică pentru lumea științei în care noi trăim. Subiectul dezbaterii mi-a fost sugerat de apariția unei lucrări a domniei sale, care de fapt anunță o serie întreagă de volume dedicate gândirii lui Kant. E vorba de lucrarea Introducere critică despre posibilitatea metafizicii ca știință în perspectiva filozofiei critice kantiene, apărută la editura Crates. Cum spuneam puțin mai înainte, lucrarea se află și în format electronic, la care avem cu toții acces gratuit. Faceți completarea, domnule Chelba, vă rog. Și v-aș mai da încă un exemplu ilustru, și anume ceea ce am numit eu paradoxul lui Einstein. Este următoarea frază. Zice Einstein: în măsura în care legile matematicii se referă la realitate, ele nu sunt certe, iar în măsura în care sunt certe, ele nu se referă la realitate. Aici, cu acest faimos paradox, Einstein a căzut de-a binelea peste Kant, declarându-se practic cu totul de partea unei certitudini transcendentale posibile și a unei incertitudini empirice constitutive în cadrul experienței, căreia matematica, cunoașterea transcendentală posibilă a priori, nu-i poate furniza decât modele tranzitorii, forme posibile ale unei realități empirice ascunse, niciodată perfect adecvate cu ea. Domnule Chelba, vă rog, încă o dată am rugămintea să nu recurgem la termeni tehnici. Într-adevăr, lucrurile sunt foarte subtile. Cel care este profesionist și care are lectură în Kant va avea posibilitatea să vă citească lucrarea. Rugămintea mea este să rămânem totuși la parabole și la semnificații, urmând ca nevoia de subtilitate a gândirii să fie satisfăcută de către ascultătorii noștri, citindu-vă direct cartea pe internet. Revin acum, îmi cer scuze. Pe scurt, aici este vorba despre ceea ce eu am numit hermeneutică a experienței empirice. Deci această idee pe care a enunțat-o Einstein în exemplul dat, este ceea ce se întâmplă și la Kant, adică cunoașterea în această perspectivă științifică este de fapt o hermeneutică a experienței empirice, a senzațiilor și percepțiilor noastre. Căci despre asta este vorba la Kant. Noi nu mergem în fața obiectelor cu mintea o tabula rasa, cum credea Locke, cu un anumit dispozitiv de întâmpinare, cu un sistem de categorii, cu un sistem de concepte, cu un sistem de reprezentări. Sau cum spune Heidegger, cu un orizont al deja înțelesului, că noi deja avem multiple înțelesuri pe care le introducem chiar în obiecte, numindu-le... Da, ele pot fi numite prejudecăți empirice și cunoașterea trebuie să recurgă la o serie de verificări, la o confruntare între ceea ce ne parvine pe calea experienței, a senzațiilor, și ceea ce ne parvine pe calea rațiunii. Însă, ideea este că cunoașterea este jocul acestor două perspective, cea descendentă a rațiunii, prin deducții transcendentale, de la principiul unității sintetice a priori, cum spune Kant, și cea a experienței empirice în cadrul contactului nostru nemijlocit cu lucrurile. Insist, din nou, vă rog, în aceeași parabolă a cârtiței și a păsării, în care cârtița, perspectiva clasică, empiristă, înaintează într-un mediu opac, rezistent, fără un orizont, fără perspectivă, fără repere, fără o stea polară, pe când în perspectiva cealaltă, modernă, tot acest topos al cunoașterii este dat a priori. Cunoașterea înaintează prin particularizare, nu prin generalizare. Aș reveni la parabole, iarăși, domnule Marcel Chelba. Am înțeles. Aș reveni la parabole și aș vrea să mai deschidem
un capitol și o fereastră în interpretarea, îmi permit să folosesc un cuvânt tare, dar eu am convingerea că așa stau lucrurile, în interpretarea revoluționară pe care o propuneți noastră lui Kant, gândirii lui Kant, și vreau să ilustrez faptul că dumneavoastră aveți o parabolă, de pildă, nu numai pentru interpretarea din critica rațiunii pure, ci și din critica rațiunii practice. În capitolul al doilea, în interesul păcii, aveți o parabolă care este numită Titanic Vals. Da. Și am rugămintea să o... Haideți să o trecem în revistă. Să o trecem în revistă, da, vă rog. Să ne închipuim că este un vas care naufragiază și există bărci de salvare, dar sunt pasageri mai mulți decât pot încăpea în ele. Vasul acela e Titanic, nu? Poftim? Vasul acela e Titanic. Da, să zicem că este chiar cazul Titanicului. E bine, se pune problema cine se va salva. Perspectiva pragmatică spune că cea obișnuită a noastră, cei care vor nu? fi mai puternici, Sigur. cei care vor reuși să se mobilizeze, să formeze partide, grupuri de interese, colonii, state și așa mai departe, și să îi bată pe ceilalți ca să se poată urca în vărci. Perspectiva cealaltă, etică și propriu-zis kantiană, în interpretarea mea, este tocmai aceea care se practică în mod obișnuit în marină. Nu știu dacă este o lege scrisă sau nescrisă, dacă are pentru marinari aceeași valoare pe care o are jurământul lui Hipocrate, de exemplu, pentru medici, dar se știe că în asemenea cazuri bărbații se sacrifică și sunt suite în bărci femeile și copiii. Ori această perspectivă de gândire, această perspectivă etică, nu mai are nicio legătură cu pragmatismul. Este ceva care seamănă exact cu acea decizie critică kantiană, cu acel imperativ categoric despre care vorbește el, care ne conduce chiar și la sacrificiu atunci când acest lucru este spre binele umanității. Ori acest bine al umanității în perspectivă pragmatică este un nonsens. Perspectiva pragmatică este o logică a majorității, să spunem. Se bazează pe votul celor mai mulți. Ori votul celor mai mulți intră în paradoxul chelului. Care este, cât de mulți sunt destul de mulți pentru ca un vot să fie edificator. Asta înseamnă că nevoia noastră... se intră într-un cerc vicios. La limită, această gândire în logica majorității sfârșește cu totalitarismul, pentru că succesul maxim este atunci când toată lumea sau marea majoritate votează cu o anumită opțiune, cu o anumită perspectivă de gândire. Asta înseamnă că nevoia de Kant, ca să rezumăm, nevoia de Kant este o nevoie de a ne conduce totuși viața după principii care sunt justificate în ordine rațională, nu? Exact. Și modul ăsta de a gândi pe care totuși noi l-am părăsit, pentru că noi privim acum lumea prin ochelarii drepturilor, prin ochelarii a ceea ce ni se cuvine, spunându-ne că merităm. Prin urmare, optica aceasta vine în conflict cu ceea ce Kant susține, iar adevărul pare să că e la Kant și nu la noi, nu? Ceea ce este foarte greu de înțeles la Kant este de unde provine acest imperativ categoric și acest sentiment al datoriei. Este foarte simplu. Deciziile în această perspectivă etică sunt luate prin același procedeu prin care, dincolo, în critica rațiunii pure, erau deduse categoriile din principiul unității sintetice a priori. Aici sunt deduse din conceptul de Dumnezeu sau din conceptul binelui comun. De aceea, tocmai pentru că deciziile morale în această perspectivă etică au valoarea unor teoreme matematice, ele devin pentru noi imperative. Și tocmai pentru că, de pildă, teorema lui Pitagora este valabilă pentru toată lumea, nu numai pentru unii,
valabilitatea ei nu depinde de o majoritate, ca în cazul gândirii pragmatice, atunci și consecințele obținute pe baza acestei teoreme au aceeași valoare categorică pentru toată lumea. Tocmai de aceea, la Kant apare acest sentiment al datoriei. El nu este impus. Cum este politețea, de exemplu. Dacă politețea este reglementată, impusă printr-un decret, ea nu mai are aceeași valoare morală. Devine o lege. Corect. Cu valoare punitivă. Corect. Ea are cu adevărat o valoare morală, doar în măsura în care este opțională. Este hotărârea liberă, neimpusă, a fiecărui individ în parte, bazată pe aceeași serie de deducții transcendentale din același principiu unic, comun, al tuturor, al binelui general. Mă uit la ceas, domnule Chelva, vă rog. Suntem iarăși aceste două perspective se cuplează iarăși într-o antinomie, similară cu aceea anterioară, perspectiva cârtiței și perspectiva păsării. Tot timpul la Kant observăm că se confruntă două perspective complementare, între care există însă un anumit raport. Una pare solitară și suficientă sieși, perspectiva gândirii clasice, empiriste, cealaltă, deși este mai generală, mai cuprinzătoare și dă o rezolvare mai amplă lucrurilor, are handicapul că poate să fie ignorată de cealaltă perspectivă. Deci, trebuie observat că între aceste două perspective există și o asimetrie. Există o înglobare unilaterală, o anumită incomensurabilitate, cum spunea Thomas Kuhn, adică perspectiva relativistă, de exemplu, nu poate fi conținută, explicată în interiorul perspectivei clasice, doar perspectiva gândirii clasice poate fi conținută în interiorul, dedusă în interiorul perspectivei relativiste. Tot așa și etica pragmatică nu poate fi gândită ca fiind posibilă decât în perspectiva acestei etici superioare, autentice, de sorginte kantiană. Stimate domnule Marcel Chelva, eu privesc continuu la ceas. Mai avem 3 minute la dispoziție, nu știu dacă aveți un ceas la îndemână. Voiam să mai adâncesc puțin proiectul dumneavoastră. Nu mai avem timp la dispoziție. Vă promit că o să revenim într-o dezbatere viitoare asupra felului cu totul insolit pe care dumneavoastră îl interpretați pe Kant. Întrebarea mea este următoarea și vă rog să o formulați într-un minut și jumătate, 2 minute să vă formulați răspunsul. Întrebarea mea este următoarea. Ce cuprind celelalte volume ale dumneavoastră și când le vom avea la dispoziție, astfel încât să facem, pentru cine este interesat, să facem o lectură completă a perspectivei de lectură, a grilei de lectură pe care dumneavoastră o propuneți gândirii kantiene. Vă rog. 2 minute. Da. Introducerea aceasta, despre care am încercat să vorbim cât de cât astăzi, este realmente o introducere la volumul 4, Antinomia rațiunii pure și antinomia ontologică, sau despre schematismul antinomic și posibila lui semnificație ontologică. Aceasta este de fapt lucrarea centrală, pe care am început-o acum mai mulți ani în urmă, iar volumul care a apărut este doar introducerea la volumul 4, care este încă în lucru. Apoi este volumul 2, Scrisori despre etica mioritică, care este exact o încercare de interpretare a mioriței în perspectiva filozofiei practice kantiene, în spiritul ideilor pe care le-am enunțat. 10 secunde. Și mai este Appendix, care este o critică a spiritului analitic modern. Stimate domnule Marcel Chelva, vă mulțumesc pentru participare la emisiune. Cu siguranță în clipa în care vor apărea vom face dezbateri la radio, la Radio România Cultural, la emisiunea Izvoare de Filozofie. Vă mulțumesc pentru participare la emisiune, dragi iubitori
ai emisiunii. Aici vom încheia ediția din această săptămână a întâlnirii noastre pe calea undelor. Ne reauzim ca de obicei sâmbăta viitoare pe postul de Radio România Culturală. Până la viitoarea noastră întâlnire, Ruxandra Mocanu din regia de emisie și Constantin Aslan vă doresc ca de obicei gând bun, vorbă bună, faptă bună.